Constantin Moscovici e unul dintre cei care ne-au dus faima peste mări și țări în sensul cel mai direct al cuvântului. Soarta a vrut ca, datorită activității sale de peste ocean, fiul cel mai mic al familiei Moscovici, Cristi, să se nască acolo în Miami și să devină cetățean american. Dar ce anume îl ține pe naistrul basarabian în Statele Unite atâta vreme și cât timp va mai petrece acolo, aflați imediat! Țara noastră mică abunde în talente. Pământul ăsta mănos naște oameni cu litere mare care ne duc faima în toată lumea. Unul dintre ei este fără îndoială Constantin Moscovici. Talentul născut și munca permanentă i-au adus faima și admirația nu doar a moldovenilor. Recent, artistul a semnat un contract pe 3 ani în SUA pentru înregistrarea a 3 CD-uri. Colecția este gândită ca o antologie a muzicii latino-lanai, acesta fiind și titlul propriu-zis. Producătorul naistului basarabean este Marlo Rosado, care a fost de 11 ori nominalizat la Grammy, iar în 2013 chiar a devenit deținătorul acestui prestigios premiu pentru cel mai bun album latino. Rosado are colaborări cu așa artiști ca Marc Anthony, Desmond Child, Celia Cruz, Ricky Martin și alții. Acum se poate lăuda și cu o colaborare cu Constantin Moscovici. De ce zic că cei din state se pot lăuda și nu invers? Pentru că anume ei l-au găsit pe Constantin Moscovici, anume ei l-au căutat și l-au convins să colaboreze. Un alt nume cu rezonanță ce va colabora cu naistul nostru este Edward Mandel. După cum a mărturisit Constantin Moscovici, încă nu se gândește să rămână în SUA, dar ar putea fi o posibilitate pe viitor, fiindcă în familia lor a apărut un cetățean american ce are două patrii. Întrebat unde va locui în toată această perioadă, artistul a zâmbit modest și a mărturisit că compania îi asigură traiul. Am semnat un contract pe 3 ani de zile cu o companie care produce și înregistrează CD-uri. Este vorba de 3 CD-uri care 3 ani de zile trebuie să le dăm gata. Acum lucrez la primul CD, deci muzică latină interpretată la NAI. O perspectivă foarte interesantă și o experiență neobișnuită pentru mine. Ca producător muzical l-am pe Marlo Rosado, deținătorul premiului Grammy. În lumea muzicii latine se socoate cel mai bun compozitor și aranjator. Managerul meu este Edward Mantel, tot o persoană care știe, are foarte multe pile prin SUA și știe să organizeze spectacole bine. Pe parcursul anului trebuia să plec măcar jumătate de an să stau acolo, deci să am turnee, să lucrez la înregistrări și jumătate de an stau în Moldova. Deci, nu știu, probabil de la cel de sus sau nu știu cum, CD-urile mele au ajuns la ei au ascultat timp de jumătate de an înainte ca să plec, au dus tratativele, am discutat condițiile, cum trebuie să desfășoare toată activitatea mea acolo și am ajuns la un bun comun și ia ca rezultatul. Nu vă gândiți să rămâneți în SUA? Încă nu m-am gândit la acest lucru, dar mă rog, avem un cetățean american și cetățean moldovean în familie și, mă rog, avem, el are două patrii, noi încă una. E un sentiment foarte, foarte plăcut și neobișnuit pentru mine, de ce că n-am avut ocazia să asist la primele pași a primului băiat Victor, de ce că eram permanent în turnee. Dar acum simt și duc toată bucuria cu a doilea. Nu vă doriți și o fetiță? De fapt, a doilea copil am dorit foarte mult fetiță, dar așa a vrut Dumnezeu să fie băiat. În perioada cât o să înregistrați aceste CD-uri, o să vă aflați acolo sau mai veniți pe acasă? Nu, a să fiu și acolo și aici. Tot depinde de cum e organizat lucrul de managerul meu. Deci, oricum, o să discutăm din timp, eu o să am program. Evident că trebuie să, un timp oarecare să mă aflu acolo. Este vorba de niște spectacole, este vorba de înregistrări. Cât timp și durata cât a stau acolo, evident că să decide managerul meu. Dacă tot l-am prins în perioada frumoasei sărbători de 8 martie, nu puteau lipsi nici felicitările și desigur n-am scăpat ocazia să aflăm ce face artistul în această însemnată zi. Iar pe data de 18 martie, naistul vă invită la un eveniment deosebit ce va fi plin de surprize. Preselecția națională a concursului internațional Slavianski Bazar. Mai multe detalii aflați de la domnul Moscovici în persoană. În primul rând, cu ocazia aceasta vreau să profit și să felicit toate femeile noastre din Moldova cu 8 martie, să le doresc mult noroc, sănătate, să fiți iubite, mândri, curtate. Eu, din păcate, n-am să fiu în Chișinău. Data de 8 martie am concert în orașul Minsk cu orchestra prezidențială din
Republica Belarus. Și pe data de 18 martie vă invit pe toți la un spectacol, un spectacol neobișnuit, prin selecția, deci finala națională a interpreților din Republica Moldova pentru a participa la Sanski Bazar din orașul Vitebsk, Belarus, unde vor participa și concurenții care au trecut preselecția, deci prima preselecție, și ca oaspeți de onoare să fie practic cei mai buni sau cei care au luat locuri de top la Slavianski Bazar, așa ca Nelly Ciobanu, Natalia Gordienko și mulți alții.